Și au început și a doua zi a MSI Online Gaming Tournament. După o mică întârziere din pricina unor mici dificultăți, am avut aici niște playeri lipsă. Din păcate am întârziat cu aproximativ jumătate de oră programul prestabilit. Totuși într-un final am ajuns când trebuia. Avem în acest match din grupa, dacă nu mă înșel, grupa D. Nu, din grupa A, mă scuzați, avem Unknown versus Instinctiv. În Blue Team avem Instinctiv, iar de partea celor de la Purple Team avem Unknown. Din păcate, în această seară, Caupus Main nu au putut fi alături de noi. Le vedem pe Dizzy ca rezervă. Vedem acum și pick and ban-urile. De partea celor de la Instinctiv avem acolo ban de Grey, Zelis și Draven, iar de partea celor de la Unknown vedem Alistar, Braum și Malphite. Vedem și primul pick, un Hecarim. Interesant, vedem acum și pe Kadi, să încerci va alege pentru jungle. Alege Evelynn până la urmă, right clicker ia acel trash. Am scris și în chat ce meciuri vom da în această seară. Acesta este primul meci al serii Instinctive vs Unknown.
Apoi vom vedea un meci foarte, foarte mișto, Physics Esports versus Nextpris Gaming. Și dacă vom avea destul timp, deși ar trebui să avem destul timp, Cool Gaming versus Good Game Easy în grupa B. Între timp mai vedem și celelalte picuri de partea celor din Blue Team. Un Blitzcrank acolo, o să vedem top lane Nautilus. Să ne începem la rege cei de la Noun. Probabil că va fi un meci destul de ușor pentru ei, să fiu sincer. Sunt jucători mai experimentați decât cei de pe Blue Team. Au mult mai mult experiență de joc și din punct de vedere al vechimii în acest joc, dar și la evenimente de genul cum a fost cel de la Flanco din acest weekend. Hate Everything a luat acolo Kalista. Am văzut mult Kalista, foarte mult jucat în ultima vreme. Un campion cu mult potențial. Cel mai bine l-am văzut pe Versef jucându-l, dacă nu mă înșel, cel puțin după părerea mea. Versef acolo a reușit să facă acest campion pur și simplu o mașină de omorât echipa dinamică. În ce va alege până la urmă și Dizzy? Probabil că Dizzy nu s-a așteptat să joace în acest match. N-am așteptat pe Caucus Main, acesta era în tren, de cât am înțeles, către București, de la evenimentul nostru, de la Flanco. Oricum, deși lipsa acestuia nu cred că va face o diferență în acest match. Cum am zis și mai devreme, cei de la Noun, probabil că vor avea un meci destul de ușor. Cel mai interesant meci al acestei seri va fi următorul meci dintre cei de la Physics împotriva celor de la Nextpris Gaming. Văd acolo picul de Darius pentru Dizzy. Să vedem și ultimele două picuri ale celor de la Instinctiv. Un hover asupra lui Jinx. Mi se poartă interesant acele banuri. Înțeleg banul asupra lui Elise și același timp și Graves. Nu prea văd Draven, nu cred că ar fi jucat cei de la Unknown acel Draven oricum. În schimb, cei de la Unknown au ales 3 picuri destul de clasice în acest meta, Alistar, Braum și Malphite. Să vedem până la urmă ce își vor alege. În continuare acel hover asupra lui Jinx. Dacă va rămâne cu el sau îl va schimba până la urmă. Da, un pic pe Jinx și Tomiță. Să vedem ce va juca Tomiță. Un pic acolo de Zed. Încă nu am văzut picul pentru mid de partea celor de la Noun. Rapanon acolo va avea un cuvânt de spus. Probabil că va înfrunta pe acel Zed, pe Tomiță, pe midlane. Din păcate în această seară sunt singur pe stream, se va fi singurul comentator. Va fi un lucru destul de greu de făcut. O să fie greu de comentat de unul singur, o să fie multe lucruri de spus. În același timp vor fi și faze în care nu prea voi avea ce spune. So don't hate. Avem acum și un hover asupra lui Victor din partea lui Larpanon. Dacă îl va alege până la urmă. Interesant împotriva lui Zed acolo. Și până la urmă, da, a fost picul de Victor. Îmi cerem scuze din nou pentru această întârziere. În mod normal ar fi trebuit să începem la ora 8 fix. Au fost niște mici dificultăți cu echipele și am avut o întârziere. Dacă vreți să vedeți grupele acestui turneu, intrați pe acelic.ro, veți găsi acolo meciurile deja jucate, punctele fiecare echipe și grupele deja făcute. În continuare, dacă vreți să ne găsiți pe Facebook, sub numele Arena Cyber League, pe YouTube și așa mai departe. Dacă vreți să fiți în pas cu noile noastre evenimente și competiții, dați follow acestui canal de Twitch. Revin imediat după aceste câteva minute de delay până când va începe meciul. Rămâneți cu noi și veți vedea câteva meciuri foarte interesante în această seară.
și am început și primul meci al acestei seri. Vedem în partea stângă instinctiv pe blue side, iar pe red side vedem Unknown. Unknown este echipa lui Code Pusmain, din păcate acesta nu a putut fi alături de noi în această seară. Să vrem, se anunță un meci destul de ușor pentru cei de la Unknown. Ei sunt superiori din multe puncte de vedere în acest meci, sunt favoriți, dar orice se poate întâmpla. Puteți vedea grupele pe site-ul aceleague.ro, acolo puteți vedea și rezultatele de meciurilor deja, ce au fost deja jucate. Aceste meciuri nu sunt best of 1, nu sunt best of 3, sunt meciuri în grupe unde se câștigă puncte. Va fi interesant acel... acel top lane. Să vedem dacă Dizzy va reuși să-l omoare pe Nautilus. Tomiță acolo primește foarte mult poke din partea lui Victor. Vedem acolo un hook foarte bun al lui Right Clicker. Vedem și pe Hate Everything cum face acolo follow-up. Un trade câștigat de aceștia, mult damage în acest early game. Vedem și pe Dizzy acolo, îl împinge foarte mult pe Nautilus, totuși și primește ceva poke. Un trade destul de egal. Încă un hook al lui Right Clicker acolo, un ignite pus de aceștia, un flash hook al lui Blitzkrieg, totuși omorât. Îi vedem făcând chase în continuare pe acel Jinx, totuși un flash ratat de către The Hate Everything acolo. A dat un hit în turetă, nu a reușit să ia kill-ul. 1-0, first blood-ul dat de partea celor de la Unknown deja în minutul 3. Îl vedem din spate cum vine Hecar împins acolo pe în hook. Îi vedem cum ia foarte mult damage și încă un kill pentru cei de la Unknown. Îmi vedea încă unul probabil acum pe bot lane, 3-0 deja pentru aceștia în minutul 3. Foarte bine jucat acolo de către Thresh și l-a prins pe Hecarim înainte de a ajunge aproape de AD Carry. L-a prins cu acel hook. Cum am spus și mai devreme, un match destul de ușor pentru cei de la Unknown. Raparon acolo a dat foarte mult poke lui Tomiț, având în vedere că acesta este ranged, a avut posibilități. Right Clicker prins acolo până la urmă în turetă și omorât. Nu, un heal al lui Hate Everything îl salvează. Totuși acolo a fost prins cam ușor Right Clicker. Nu ar fi trebuit să întâmple chestia asta. Raparon acolo continuă să facă un push, totuși a lăsat Linus să... nu a mai făcut push în acest moment, a făcut un fel de freeze, lăsându-l pe Zed în turetă. Acolo Dizzy dă destul de mult damage lui Nautilus. O vedem și pe Cady cum vine pe top lane să-și ajute top lanerul. Nu cred că va ajunge de departe totuși Nautilus. Îl vedem pe Hecarim din nou la gank. Am văzut și flash-ul lui Victor. A ales să nu se complice acolo. Trei la 0 în continuare pentru cei de la Unknown. 2K avantaj pentru aceștia din punct de vedere al goldului. 20 de clip în plus pentru Dizzy. Peste acel Nautilus. Nu a reușit să facă nimic, a fost ținut sub turetă. Nu a reușit să ia creep Nautilus. Iarăși prins acolo, totuși nu are destul de damage Dizzy cât să-l omoare. Un flash din partea lui, nu am înțeles de ce. Totuși un summoner scos. Un plus pentru cei de la Unknown. A revenit și Tomiță pe mai în față, nu a mai rămas lângă turetă până acum. Între timp și-a dat și recall Victor. Nu a reușit să farmeze cine știe ce acolo Zed, 10 grip în urma lui Victor.
Totuși cea mai mare diferență de creep se păstrează pe top, acolo 33 de creep în avantajul lui Dizzy peste acel Nautilus. Enorm, deja în acest minut, enorm, 500-700 de fapt, aproape gold. Să vedem dacă cei de pe red side vor mai face vreun play interesant pe bot lane. Vine Kadi acolo, așteaptă acel shadow din partea lui Tomiță și încă un kill pentru... Nu, face level acolo foarte, foarte... În momentul oportun, nu știu cum a venit acel level 6, l-a salvat pur și simplu pe Zed. În mod normal ar fi trebuit să moară acolo, Kadi mai trebuia să dea un Q sau un auto-attack, dacă ar fi putut, ar fi luat acel kill. Să zicem că a avut noroc în acel Zed. Right clicker acolo se poziționează în bush, îl prinde până la urmă pe Blitzcrank cu un hook. Vedem multe auto-attack-uri acolo lui Hate Everything. Vine și Randall. Totuși n-au avut destul de match cât să-i omoare pe aceștia. Foarte mult de match din partea lor. Acolo o imprudență lui Blitzcrank nu ar fi trebuit să se ducă atât de înainte. A făcut pur și simplu face check, prins acolo inevitabil de către Light Clicker. 3-0, nu am văzut niciun kill până de la acel double kill pe bot lane al lui Kalista. În continuare, acel Nautilus ținut sub papuc, să zic așa, nu a reușit să ia decât 5 milioane. Dizzy deja a ajuns la 65. Să vedem dacă... Acolo un hook bun al lui Right Clicker. Prince Hate Everything până la urmă, tați de către suportul său înapoi cu lanterna. Nu avea ce căuta acolo, a fost tras foarte ușor, nu ar fi trebuit să se afle atât de... de departe de către suport. Vedem acolo pe Hecarim până la urmă fugind de către Dizzy. A încercat un gank pe top lane, s-a poziționat în tribe rush, nu a avut cum să-l atace. Nu ar fi avut oricum destul de mult damage cât să-l bată pe acesta, având în vedere că nu a făcut încă level 6. Nautilus era prea departe, o alegere bună până la urmă din partea lui să fugă. Acolo Right Clicker foarte agresiv, vrut să prindă acel hook până ajungea Hate Everything lângă el. ...22 de creep pentru Nautilus, 78 pentru Darius, 68 de creep pentru Victor, 39 pentru Zed. Vine acolo și Hecarim, ultimata acestuia, ultimata și acelor de la... Unknown, vedem și primul kill din partea celor de la Instinctiv. Interesant acea idee de Flay, am văzut și vedem și o pauză acum. Cei de pe botlane deja începuseră să se bată acolo până să ajungă Hecarim. Vedem o pauză, probabil că Kadi are ceva probleme tehnice, se pare. Sperăm că va reveni cât de repede posibil. Spuneam mai devreme de diferențele de gold între cele două echipe. 3K aproape acum între cele două echipe ca diferență de gold. Foarte, foarte mare pe top lane se vede cel mai bine. 3K gold pentru Darius, 1,8K pentru Nautilus. Aproape dublu farmul. Destul de mult pentru acest minut. Nu a avut ce face acolo Nautilus, nu a avut cum să farmeze, a fost ținut și pedepsit pentru fiecare mișcare a ea sa. Un avantaj de 10, 15 creep, 16 creep pe botlane pentru Kalista și 3 kill-uri peste acel Jinx, 1000 gold diferență între cei doi și o diferență de vreo 500 gold în plus pentru acel Victor pe midlane. Reușește să-l țină și pe acesta departe cu vreo 20 de creep de el. Vedem și pe Kadi s-a reconectat în cele din urmă.
Oh, foarte multe damage acolo lui Victor pe, pe Z. Două abilități și un auto-atac acel, acel damage. Nu știm exact ce, ce problemă. Oh, acolo vedem o ultimată prinsă pe, pe Victor. Totuși, oh, acolo iarăși acel level. Nu, acel level reușește să scape până la urmă din gank-ul lui, lui Hecarim. 3-2 pentru, pentru cei de la Unknown. Ajunge și Kadi pe, pe midlane până la urmă foarte târziu. Moi moare până la urmă midlanerul. Îl vedem acolo cu double buff, dar nu se poate băga sub turetă, este totuși mult prea, mult prea low. Scapă acolo până la urmă acel Z. O vedem ultimata lui, lui Nautilus pe, pe Dizzy, apare și, și Hecarim. Al treilea gank consecutiv. Dizzy prins acolo aparent un flash. Totuși luat de, de kill-ul luat de către de Hecarim acolo, reușit să-l omoare până la urmă acel red. În mod normal ar fi scăpat dacă nu ar fi avut acel red. 3-3, diferența în continuare de 2K gold între cele două echipe, cum ziceam, în avantajul celor de la, de la Unknown. Acolo îl prinde Victor pe, pe Z. Iarăși vedem un gank al acestuia pe midlane, apare și Kadi într-un final. Totuși destul de, de târziu, un hook acolo al lui right clicker pe, pe acel Jinx. Totuși reușește să scape pentru moment. Vedem multe, multe auto-atacuri ale Kalistei în, în cei doi de pe botlane. Mai mult de jumătate de HP luat din fiecare. Probabil că dacă vedem și pe Kadi pe botlane vom vedea și un dive al acestora. Kadi în schimb se afla undeva în jurul midlane-ului. Scoate acel pink ward. Mai este unul singur, un singur pink ward pe, pe top lane. Prins iarăși acolo. Blitzcrank moare până la urmă. Nu, scapă cu ultimata la Kalistei. Right click. Right clicker. Vine și Kadi pe bot lane. Ultimata lui Jinx acolo. Lovește până la urmă pe, pe Kalista. Vom vedea probabil o ultimata lui Z. Nu. Ba da, vedem ultimata lui Z acolo pe, pe, pe Hate Everything, nu moare, nu a avut destul de mers să-l moare. Omoră până la urmă și, și Tomiță. Dizzy în continuare pe top lane, împinge acolo fără niciun fel de problemă, nu se opri de nimeni. În continuare diferență de dublu creepilor pentru Darius. 97, 98, aproape 100 de creep pentru Darius, 46 pentru Nautilus. Totuși a fost omorât acolo Darius pe top lane mai devreme în acel gank al lui, al lui Hecarim. Câteva gank-uri bune din partea lui Hecarim acolo. A venit prima oară pe, pe midlane, îl omoară pe, pe Victor. Apoi se duce pe top lane, îl omoară și pe, și pe Dizzy. 4-3 pentru cei de la Unknown. 3K diferență de gold între cele două echipe. Vedem pe Kadi ducându-se spre zona de top lane. Poate vom vedea un gank pe, pe acel Nautilus. A fost scos și, și pink ward-ul de pe top lane de către Dizzy probabil mai devreme. Right clicker ajunge și undeva în zona midlane-ului. Botul celor de la instinctiv pleacă și apare să retrag înapoi. Se retrag. Vine undeva din junglă Hecarim, se îndreaptă către, către red și către zona tribe rush-ului. Kadi este acolo pe top lane. Probabil că așteaptă ca acel Nautilus să împingă sau să încerce să-i dea orice fel de haras lui, lui Dizzy. Totuși este mult prea împins lane-ul pentru a rămâne acolo. Vedem o ultimata lui Hate Everything acolo, l-aruncă pe trash, un flay pe, pe Hecarim, a ratat acolo hook-ul. Vine și, și Victor să-l ajute, totuși mult prea, mult prea târziu, nu prinde acel stun cu W-ul. Dizzy, da, acolo ceva de meci lui, lui Nautilus, aproape jumătate de HP. Hecarim cu double buff
Acolo prins pe urmă de Cady, nu cred că va reuși să-l prindă. Vedem un hook acolo al lui Blitzcrank ratat, un teleport al lui Nautilus în mijlocul echipei inamice. Va muri cât cel mai probabil. Tomita se bagă și el acolo omorât până la urmă de către Kalista. Moare și Hate Everything cu un autoatac din partea lui Jinx. Cady urmărește în continuare pe Hecarim și îl omoară într-un final. O, acolo un hook foarte bun al lui Blitzcrank. Îl trage fix în turetă unde se afla AD carry-ul celor de pe Blue Team. Două kill-uri pentru cei de la Instinctive și 3 pentru cei de la 4, acum pentru cei de la Unknown. Overall un fight mai bun pentru cei de la Unknown. Totuși ar fi putut să facă mai bine dacă nu ar fi fost prins acolo Rapanon în turetă pe bot lane. A luat între timp Dizzy, nu a ales să vină și el pe bot lane, a luat acea turetă sus. 132 de creep pentru el. Diferențele de gold între cei doi rămân cam aceleași. Dizzy a luat o turetă, în schimb echipa sa s-a descurcat destul de bine și fără el. 2, 3, 4 kill-uri până la urmă pentru cei de pe Red Team. Doar 2 pentru cei de pe Blue Side. ...5-2 acel Kalista. Vine iarăși gank-ul lui Hecarim pe mid lane. Flash Q al lui Zed îl omoară până la urmă pe Victor. Apare foarte bine acolo Hecarim, să zic așa, imprevizibil. Îi prinde, până acum i-a prins destul de multe ori pe cei de la Unknown pe picior greșit, a luat acolo câteva kill-uri. Îi vedem și pe Trash Kalista și Cady acolo venind să îi omoare pe cei de la Instinctiv. Vine și teleportul lui Dizzy până la urmă acolo în boschete. Destul de împins cei doi prinși acolo și Hecarim și Blitzcrank omorâți până la urmă. Vedem flash hook-ul lui Right Clicker. Echipa asta face follow-up în continuare, reușește să ia 3 kill-uri acolo. Probabil că vom vedea un Drake sau împinsă tureta pe mid lane. Alec până la urmă se ducă pe mid lane. Am văzut un ping din partea lui Dizzy acolo. Tomiță nu are ce face, nu are cum împiedica pe cei de la nou să nu dea acea turetă. Oh, acolo iarăși prins, omorâ până la urmă și midlanerul celor de la Instinctiv. 4 kill-uri din nou pentru cei de la Known. Și 2 turete date jos pe midlane. Acum vom vedea și un Drake probabil pentru cei de pe Red Side. Încă un hook al lui Right Clicker. Parcă cei de pe Blue Side merg direct în hook-urile lui Trash. 16, 13 la 6, mă scuzați, aproape 10k gold diferență între cele două. Am zis și la începutul meciului, ar fi trebuit să fie un meci poate chiar mai ușor pentru cei de la Unknown. ...3-0 Cady, 7-2 Kalista, 2-1 Dizzy. Se vedem acolo acel bot lane, Right Clicker, aproape fiecare hook pe care l-a prins a rezultat un kill, în afară de câteva hook-uri în early game. Probabil că vor alege să ia acea turetă de pe bot lane. Vine și Cady din acea zonă. Între timp pe mid Rapanon își dă recall. Dizzy continuă să împingă Nautilus fiind în bază în acest moment. Probabil că așteaptă ceva gold pentru iteme, nu știu să vă zic. O ultimată acolo a lui Blitzcrank degeaba. Vine Cady acolo să-și ajute bot lane-ul. Iau și tureta, iau și un kill. Să vedem dacă vor continua să împingă. Vine și Zed acolo să-și ajute AD carry-ul. Prins acolo iarăși Jinx de către Right Clicker. Încă un kill pentru cei. Două kill-uri pentru cei de la Unknown pe bot lane. Probabil că vor împinge acel lane. Right Clicker acolo își dă recall. Nu, alege să mai rămână un pic alături de coechiperii săi. S-a spawnat între timp Blitzcrank. Vine spre bot lane.
Dizzy în continuare acolo împinge, îl vedem destul de aproape și pe, și pe Victor. Încercarea acolo interesantă lui Right Clicker de a prinde pe cineva, totuși a dat în primul clip. Aparul îl întâlnește pe, pe Hecarim. Văzut și... aproape să spawna și, și acel Nasher, mai sunt câteva secunde. Cadi foarte promițător acolo, continuă să, să intre în echipa inamică, prins până la urmă Kalista de ultimata lui, lui Zed, scapă acesta. Fac în continuare cei de la, de la Unknown un mic chase, două kill-uri pe, pe Hecarim și Zed. Acolo foarte bine a venit Victor cu acel flash e-auto-atac. A încercat Blitzcrank să-l prindă pe, pe Rapanon cu un hook, a arătat totuși și a folosit toată mana pentru, pentru, a, pentru acel hook. Pică prima turetă de pe, din, din bază. Încrezător Hecarim intră în echipa inamică, nu reușește să facă mare lucru. Dizzy a încercat să-l prindă pe, pe Jinx, tras în spate, tras apoi în față de Q-ul lui, lui Blitzcrank, omorât până la urmă de, de cei de la Instinctiv. 4-5 în acest, în acest moment dacă va urma un fight. 19-7. Un, o încercare de hook pentru, pentru Thresh. Oh, acolo o prins până la urmă și Kalista, un shutdown. 11-3 pentru, pentru acesta. Interesant alegerea lui Blitzcrank de a da acel hook. Cadi aproape de, de Hecarim. Destul de mult damage din partea lui Cadi. Dă un slow acestuia și alege să fugă. Să vedem ce se va întâmpla, dacă va continua să, să-l alerge. Acolo se întoarce, totuși va muri Cadi. Ultimata lui Jinx venită de undeva de pe botlane pentru a-l prinde pe acesta. Right Clicker face acolo chase un pic, ratează ultimata și lovește puțin flay-ul. L-a prins cu acel hook și reușește să ia, să ia kill-ul până la urmă. Nouă la 20 pentru Unknown. 13k avantaj pentru, pentru cei de la Unknown. Meci, cum am zis, ușor pentru ei. Vedem un Drake pentru Unknown, primul din acest joc. Nicio turetă, văd acum nicio turetă pentru luată de cei de pe Blue Side. 6 pentru Red Side. Vedem niște pinguri în zona Nasher-ului. Singurul care lipsește în această zonă este Victor, care se afla pe bot lane. Alege să se ducă și el acum spre, să urce mai un pic mai mult spre partea sa de, de hartă. Cei de pe Blue, Blue Side nu au niciun ward în acea zonă, în zona Nasher-ului. Un buff ușor pentru cei de la, de la Known. Nu vine nimeni să-i deranjeze. Toată echipa inamică este în, în bază sau aproape de botlane. Pinguri acolo de, de a se da back, Victor prins Tomiță și omorât până la urmă, apare și Hecarim, nu va mai avea cum să scape de acolo Victor. Totuși un double kill, foarte mult damage lui acolo pe, pe Jinx, nu m-aș fi așteptat. Între timp pe mid, Kalista face push, distruge acel inhibitor.
vine din spate și, și right clicker ultimată a lui Nautilus pe, pe Kalista, apare și, și trash și ajută acolo AD carry-ul. Vedem un kill pentru, pentru Kadi, încă un kill pentru, și două kill-uri pentru Kalista. Destul de ușor pentru cei de la Unknown acolo să facă faza în avantajul lor. Și acesta probabil va fi și sfârșitul primului match. Rămâneți cu noi în continuare, vom vedea un match destul de, de tare. Physics vs. Next Please Gaming. Minutul 25 și vedem finalul match-ului. Câștigători sunt cei de la Unknown. Încă un hook bun al lui, lui Trash. Rămâneți cu noi în continuare, vom mai vedea arda încă două meciuri. Cel mai important este următorul, Physics vs. versus Next Please. Too late to admit when you're on.
Turn on your leaf, see your news on. The time to decide has come and gone. Just give me a chance, we can carry on. I've made my choice, these drums of your voice, they run through my head as I remember the days. Stay in this moment.